Suntem aici în studio cu Biba și dacă tot am prins-o la strâmtoare, să-i punem și niște întrebări. Uite, cred că... pe asta eu am scris-o. Am zis că, uite, ce rol avea în Carpen muzica și cum o percepeați voi? Și dacă aveați pe cineva care cânta la vreun instrument pe acolo sau era numai vocal totul? Da, totul era vocal. În satul meu, toată lumea cânta. Da? Ne duceam cu porcii, cu oile, cu vitele, așa, sau la sapă, la seceră și cântatul ne însoțea în permanență. Și din fiecare sat, din fiecare casă, cineva cânta. Nu. Fain, de-aia te și întrebam, că tu tot cântai prin casă și așa mi-a și venit ideea să facem piesa asta cu tine. Am zis că, Biba ne tot cântă piese de pe atunci, de ce să nu facem și noi ceva? Și cred că cu asta chiar pot să trec la următoarea întrebare, și anume la cum vezi tu faptul că te-am chemat să facem o piesă împreună? Pentru mine e o surpriză și un semn de prețuire. Este, chiar e. Că vrei tu să mai ai pe vorba aceea, să mai ai acolo și să mă mai ascult și după ce plec dintre voi și e o bucurie mare. Numai că am emoții foarte mari. Păi da, tu n-ai mai făcut asta, dar ți-am spus, nu trebuie să-ți faci griji, ai tras foarte fain și o să vezi produsul final, o să sune într-un mare fel. Și pentru noi, eu mi-am dorit de super mult timp să fac chestia asta, cred că ideea mi-a venit, nici nu știu când mi-a venit ideea, acum vreo 2 ani, cred, așa-i? Prima oară. Cam așa. Și de atunci ne-am tot gândit. De când ți-am spus eu, Da. Giana. Nu, Giana mi-a zis-o mai de mult. Da, apropo, prima piesă lansată de Ana, o știu de la Biba. Da. Giana, mă rog, mi-au cântat ea pasajele alea și eu le-am luat acolo și le-am stricat cu chitări. Da. Așa. Uite, avea Roxana, violonista noastră, și vocea care o să te completeze și pe tine o întrebare foarte interesantă. Zicea: ce le recomanzi bunicilor ca să se apropie de nepoți prin prisma asta a tradiției și așa mai departe, în era asta a tehnologiei? Le recomand să le povestească cât mai mult din ceea ce făceau ei și cum făceau, că cu siguranță făceau ceva frumos și bun, care acum nu prea se mai întâlnește. Și eu mereu v-am spus și vouă și copiilor tot ce făceam eu și care a fost copilăria mea, frumoasă. Cu cântecul după mine. Exact, astea sunt lucruri cu care nu prea ne mai întâlnim azi și pentru noi ca o altă lume cumva. Asta chiar curge, zici că am regizat-o, dar nu am regizat-o, în următoarea întrebare, și asta cred că e tot de-a mea. Nouă ne tot povestești pe acasă pățănii de pe atunci, când mergeai tu la școală peste nu știu câte dealuri și așa mai departe. Mă întâlneam eu cu toate... Vrei să povestești ceva dacă vrei, dacă nu. Pentru noi erau super interesante și pentru mine era interesant faptul că școala am făcut-o la Miercurea Sibiului și sâmbătă plecam spre casă. Eram 3 sau 4 copilași. Ei, în drum spre casă trebuia să trecem peste dealuri, trebuia să avem grijă cu cine ne întâlnim. Ai zis că mergeați și iarna, nu? Iarna, mergeam prin zăpadă, erau, nu știu, lupi. Ne întâlneam și cu lupii care veneau, de capul meu, și taică meu sau oricare din părinte ne aștepta în dealul de către Carpeni acolo. Și greu, să știi, greu. Foarte greu. Dai seama pentru Dar toate au trecut și am trecut și prin ele, am terminat și școala, am plecat spre facultate. Pentru noi e cam inimaginabil să... Iar plecatul spre facultate a fost, cum să spun, dintr-o voință extraordinară de a nu rămâne în sătucul de departe, pentru că era foarte greu și eram aproape numai singur am rămas. Și atunci, cu lacrimile în barbă, am învățat și am plecat spre Cluj. Am reușit, am terminat și am venit în Sibiu. Așa.
Ce înseamnă tradiția și întoarcerea la rădăcini pentru tine? Pentru mine înseamnă foarte mult, foarte. Întotdeauna am apreciat întoarcerea spre tradiții, motiv pentru care am și costum național. Uite, pot să mă filmez în costumul național, că l-am. Așa, și îl prețuiesc, mă îmbrac cu el la sărbători, mergem la biserică, ne îmbrăcăm și foarte mult prețuiesc tradiția. Știi că și la Pofelde am vrut să fac acolo muzeu și eram pasionată să adun tot ce avea moșul pe acolo, lucruri de valoare. Și ai văzut că și camerele le-am aranjat. Da, deci cum și am păstrat tot. Și îmi place, chiar țin la tradiție, să știi. Pentru că de acolo am venit, acolo ne îmbrăcam frumos duminica și mergeam 6 km până la biserică în Brașov sau în Șprin mai mult, că de acolo era mama mea și ne duceam cu toți la biserică, ne îmbrăcam frumos în costume și veneam spre casă, spre sătucul de departe, care se numește Carte. Acum ai fani, ai ceva ce ai vrea să le transmiți? Ce să le transmiți? Să le transmiți să le placă muzica în continuare, să vă aprecieze, pentru că este foarte multă muncă în spatele trupei voastre și că omului care îi place muzica este un om foarte bun la suflet. Așa cred eu. Și cântecul însoțește omul în orice perioadă a vieții lui. La tristețe, la veselie. Și atunci el ne însoțește și trebuie să-l prețuim foarte mult.